Sunt foarte încântat, literele le-am învățat. Nimic.
Vreau să te citești, dacă un pic te străduiești. Cu doi de mâini și cu doi de ea, am învățat să scriu mama. Sunt foarte bucuros și mulțumesc frumos mamei mele că mi-a fost de ajutor, că întotdeauna una este mama. Bravo! Uite la Brunca, de la bunul meu cel bun, pe toate le știu acum. Și tata, unde este? Tu și a, cu doi la fel, dar n-am uită. Nici pe el. Cu du și râ și a, și du și su și du și e, știu să scriu dragoste, că familia mea toată de dragoste e încolorată. Of, eu vreau cățelul meu să fie un fiu mai mare, că mi-e drag de el ca tata. Era zile de soare, un vechicul meu, o nouă zi de soare, s-o să așteptăm mereu. Cu punte al de păr, ușor și chiar de mel, mă îndrept cu pași grăbiți spre al meu mătăl. Și rostul cepișor, sunt aude mămica, good.
tine sunt pomorile, căci natura mea tine sunt pomorile. Dacă se reciclează lumea noastră totul, să luăm pădurile cea ce e, și acesta ne e scopul. Să luăm pădurile cea ce e, și acesta ne e scopul. Ce bine-i la joacă, nu doar îmi place să-l nou.
Stăpâneam cu păpușa aruncată, prințesa duce la primară, zicea va fi tovarăș, ne despărțim întreaga vară. Nu va fi zi. Nu va fi zi fără prima, cu săluși pe bicicletă. Iar seara vă citi o carte și voi mica bicicletă. Alexandra. Am fost? Am fost un an ce nu se lasa, luptând cu nesfârșite pene. Tu mă scotești de orice grijă, emoții, plâns, dictări, probleme. Și din toamnă mă duc la școală cu gânduri noi, cu noi speranțe, speranțe. Și plec să vin cu mine în gând spre țara marilor vacanțe. Vine vara pe cărare cu torba, prin spinare ne oferă, dar nu soare, pui pufoșii cu ibișoar, fructe coapte în panele, fluturași și floricele, pe aici acolo ciuprăcuțe, ploi scurte și căduțe. A venit și vara caldă, florile sunt peste tot, soarele a început să ardă, de căldură nu mai pot. Marea ne așteaptă în vală, ne scăldă, ne logorim și nisipul de pe mală, în case ne construim și la munte ne conducem, pe care să rătăciu, dacă fără să apuce, să ne ude nevenit. Așa este în casa mare, toți copiii fericiți și la munte și la mare, vor fi tare mulțumiți. Povestea